plimb în propria mea lume, unde le sunt invizibilă tuturor. Sunt un suflet uitat, îngrădit în umbră, care tânjește după acel ceva. Eram în căutare de validare și de căldura recunoașterii, chiar dacă știam că în propria mea lume doar eu existam. Dar, pe măsură ce timpul a trecut, mi-am dat seama că valoarea mea nu este definită de ochii care nu mă percep sau de urechile care nu mă ascultă. Sunt o fantomă, dar nu mă mai consider pierdută. Pentru toți cei care se simt nevăzuți, neauziți, să știți asta. Valoarea voastră nu depinde de recunoașterea altora. Lasă-ți lumina să strălucească, chiar și în cele mai întunecate nopți. Nu ești niciodată cu adevărat invizibil.